Bună lume, eu sunt Anca și astăzi vom face al doilea episod de la Dog Hotel. Să începem. După cum vedeți, noi am rămas aici la cei doi câini noștri și să-i dăm drum. Le dăm de mâncare la fiecare. Începem cu primul și vedem care e. El are problema cu dresajul și el prietenie. Pe el îl scoatem afară și pe el îl ducem aici la instrumentaj. Haideți să facem asta. Sau stați, hai să facem asta, ca să începem. Și vedeți, e dresat salată. Trebuie să facem chestia asta de 3 ori. Pentru a îndresa. Dacă nu-i dresat deloc, o să avem nevoie de foarte multă energie. Și uitați, el este gata. Să ducem la celălalt care de fapt e aici. Și ce facem? Apăsăm pe el. Da. Și îi punem asta. Hai. Stați un pic. Nu stați. Și stați așa. Și îi dăm. Și plângi claprii. Poate fi câinele meu cu muile. Glumesc, nu e câinele meu, n-am câine. Și vedeți, e și el gata și îl chemăm înăuntru. Stai aici. Aici e să spulber câine, mai repede. Și așa. Și dăm pe noapte. Și vedeți, ne-a dat aici foarte mult banii la ambii câini. Și-am făcut level 3. Asta e un câine care îmi place deja. Numai că este cam gratis. Tot să vedem așa. Pentru că eu am mai jucat jocul, deci fără întrebare. Și la level 5 putem să facem toate chestiile astea. Să începem să le dăm, încăricăm. De ce nu e trăire? Nu e să nu trăie. Și el e puturos, vedeți, are și mergele puturos. Și el nu e dresat, nu e spălat și nu e iubit. Și tu, hai la baie. Pentru că de ce nu? Astăzi facem pe ăsta și gata. S-a dus pentru că n-am foarte mult spațiu pe telefon. Și am însemnat să-i șterg videoclipurile. Și n-aș cam vrea. Dar că l-aș șterge degeaba și n-are niciun rost. Acum vedeți, cade apă de la câine. Poate cade și părul, acum vedeți. Aceasta este rasa mea preferată de câine, deci fără întrebări. Și mi-aș cam dori unul. Deci, ori fac eu 2 episoade pe zi, ori nu știu. S-ar putea să le fac 2 episoade pe zi pentru că am timp. Acum. Și în vacanță nu cred că fac. Că le cam face degeaba. Așa n-am prea mult timp. Dar nu știu cum mă joc cu eu. Și vedem că acum e mai curățat. Eu zic că acum terminăm cu curățenia. Să-l spălăm, pentru că l-am spălat. Și încercăm să dăm repede, ca să terminăm episodul mai mult pe grabă. Pentru că n-am niciun timp, adică pe la un
timp de fapt. Până la un 5 nu ne mai vedem oameni buni. Că da. Oricum până atunci editez, îl băg pe YouTube. Și cam asta e treaba. Că da. Ei bine, oameni buni, noi încheiem aici. Să ne mai vedem și data viitoare tot cu acest joc, pentru că da. Am încercat să filmez și cu celălalt, dar n-am mers. Așa că ne vedem data viitoare cu jocul acesta. Bye!